Andrei Vereș. Bine ai găsit la canalul meu de YouTube cu nume Unii YouTuberițe. Sper că trebuie să mă las să vorbesc cu tine un pic câteva minute. Îți spun că iartă-mă că am făcut clipuri despre tine, despre ceva urât, pentru că YouTube-ul mi-a spus să nu fac clipuri pentru că eu mă las de YouTube, pentru că am fost un YouTuber din 2022 și mă las de YouTube. E timpul să renunț la YouTuberii tăi și la tine, pentru că n-am nevoie de prostiile jalnice și rele, pentru că sună neplăcut și păcat. Și acum e timpul să decid să-mi iau rămas bun la tine și la YouTuber, ok? La toți YouTuberii să-mi iau rămas bun, pentru că n-am nevoie de prostiile lor. Pentru că toată lumea fac clipuri frumoase și minunate și drăguțe și minunate pentru toată lumea să fie fericiți. Și acum e timpul să ștergi clipurile, pentru că YouTube-ul îți închide canalul, să șterge tot, pentru că mi-a șters canalul de YouTube cea veche, pentru că am avut din 2022 acum 3 ani. Toate canalele mele de YouTube au fost șterse, pentru că YouTube-ul nu e fericit, ok? E timpul să încetez cu clipurile jalnice și cu toate jocurile, pentru că jocurile sunt pentru americani, pentru români serioși, ok? E timpul să mi-a rămas pe la tine și ai grijă de tine și de iubita dumneavoastră. La revedere!